Capitolul 6. Realitatea înșelătoare a visului. Misterul biletului. Pisica de anticariat. Cartea ține de foame. Conferințe pe stomacul plin. Era ultima dimineață în Transilvania. În zorii zilei am fost trezit de un bocănit la ușa din stradă. Nu era nici proprietarul și nici vreo fantomă sau vreo bestie cum îmi închipuiam eu. Unul dintre seminariști fusese trimis pentru a se interesa dacă am avut o noapte cât de cât reușită. Gestul conducerii liceului m-a impresionat. Îmi aduceam aminte că în visul acelei nopți fusesem îndemnat să-mi consult telefonul. Nu am avut un vis clar, dar asta mi-a rămas în memorie. Trezit din somn, am asigurat seminaristul că sunt bine și, întorcându-mă spre pat, am luat telefonul în mâini și l-am deschis. Spre surprinderea mea, pe ecranul acestuia apărea o duduie de nicăieri, care aterizase cumva în lista mea de prieteni de pe o rețea de socializare și care era dornică de a cunoaște persoane noi. Era în pauza de la serviciu. Inițial nu mi-am dat seama că depășisem visul. Eu tot scriam de parcă ne-am fi cunoscut de o viață. Astfel, am amânat ieșirea în oraș pentru a purta o discuție virtuală. După ce fiecare și-a expus atuurile în arta conversației, fata a cedat, fiind prima impresionată de avântul dialogului și m-a chemat la locul ei de muncă pentru a ne cunoaște. Îmi lăsase numărul de telefon, prenumele și adresa. Ramona, Independenței 88, clinică. Apoi mi-am pus întrebarea firească. Dorința de pe pod era pe cale să se îndeplinească? Momentele astea premergătoare îndeplinirii erau pentru mine ca anunțul euforic al rudelor de familie, pe cale să-mi facă o vizită. Un defect al meu e că mă entuziasmez mult prea repede și trec prin toată naivitatea până ajung să cred minunea. Și toate astea înainte să o văd îndeplinită. Nu aștept întâi minunea ca apoi să mă bucur de ea. În cazul de față, dacă am primit semnul sau semnalul cel dintâi, gândul meu zbura deja la o familie plină de copii cu duduia, deși nici măcar nu o văzusem decât în câteva poze. Sunt o persoană visătoare. Deja îmi imaginam drumul șerpuit care urca abrupt spre locul de întâlnire și cât de emoționant ni s-ar întrepătrunde privirile. De ce să nu fie chiar mâna destinului care să-și tragă seva din podul dorințelor? Tot urcând, priveam casele locuite de oamenii care păreau a fi împliniți. Chiar dacă aceste construcții superbe aveau diferite forme, m-am regăsit într-una singură cu design clasic, însă unică prin stilul său arhitectonic. Îmi alesesem casa și eram bucuros. Parcă auzeam în acel moment special glasurile jucăușe ale copiilor mei care umpleau acea casă de veselie. Ajuns la fața locului, m-am gândit că probabil am ajuns prea devreme, așa că mi-am tras puțin sufletul pentru a fi stăpân pe situație. Ceasul mi arăta cum creștea timpul de așteptare. Emoțiile se înmulțeau pe negândite. Deodată au început întrebările să mișune prin minte. Oare duduia a pățit ceva sau văzându-mă de la fereastră i-a pierit curajul? N-aș fi vrut ca visul să rămână vis, dar n-am avut de ales. Domnița nu a mai dat niciun semn de viață, ceea ce m-a făcut să înțeleg că trebuia să mă retrag. Cu alte cuvinte, m-a lăsat așteptând în fața porții cu toate sentimentele dezvelite. Gestul mi s-a părut din calea afară de rușinos. În acel moment mi s-a ridicat toată tensiunea. Era la gât. Dădeam în clocot. În opinia mea, fusese un gest lipsit de demnitate, de respect, un gest dezgustător, disprețuitor. Aș putea spune chiar ticălos. Am sunat-o pentru explicații. Nu răspundea. Am insistat? Nimic. Cel mai așteptat vis al dorinței iarăși nu s-a îndeplinit. Un om bătut și de soarta eșecului trebuia să se declare învins. Am lăsat garda jos și am privit în susul străzii de unde venea liniștea grădinii botanice. Dacă priveai de sus până jos, vedeai cum se înghesuiseră o mulțime de centre medicale. Aranjate unul lângă altul, îți dădeau impresia că toți clujenii sufereau de sperietură, de frică. Or fi mai temături din fire. Se pot speria de schele, de zgomotele bizare din case sau chiar om de om. Ba chiar uneori se mai poate speria și nevasta de soțul său și viceversa.
Bănuiesc că aceste clinici tratau și alte boli, dar cu preponderență frica. Nu mi-ar fi venit să plec din fața clinicii, chit că m-aș fi îmbolnăvit pe loc. Să mă fi internat pe Independențe 88. Asta aș fi vrut. Să-i fi spus cineva vorbe de duc de pe patul spitalului unde lucra. Pe partea cealaltă de locul în care mă aflam, numai case cu etaj și mașini parcate cât vedeai cu ochii. Tot pe acea parte coborau 2 polițiști cu ochelarii de soare pe nas și cu pixurile și mapele în mâini. Luau notițe. De fapt, arătau a oameni inteligenți când își notau numerele de înmatriculare ale mașinilor parcate ilegal pe stradă. Gândul de la polițiști mi-a zburat repede pentru că în grădina botanică începuse un scandal. Se dusese liniștea. Am primit cu bucurie distragerea și am intrat în grădină. Casa de bilete la care m-am înfățișat era un fel de gheretă care avea și rol de baracă pentru santinelă unde își făcea veacul gardianul. Se încălzea la soba care ocupa jumătate din spațiul util al acesteia. Gardianul era el însuși cât soba. Până să îmi dea biletul, telefonul fix a început să zornaie ca o talangă la stână. Vă sună telefonul! Am încercat eu să-l fac atent. Ce face? Vă sună telefonul! Am adăugat impacientat. Lasă-l să sune, spuse el dezinteresat. Poate e urgent. Da. Și dacă e urgent, ce? Să mai sune. Îi sun eu mai încolo. Disperat că apelul insista, ridică receptorul în sictir pentru a răspunde. Da, ce e? Cine, măi, femeie? Nu vă mai plângeți atâta. Nu poate omul să trăiască de voi. Agresează? Șarlatan? Ce înseamnă șarlatan? A, podlogar din ăla, găinar cum mi se mai zice, șnapan. Vin acum. Să chem poliția? Dacă chem poliția, atunci nu mai vin. Păstrează calmul, dragă. A închis telefonul fără grabă. Erau pe aici 2 polițiști. Am încercat eu să îi dau o mână de ajutor. Unde? Pe stradă. Pe strada noastră? Da, chiar aici. A ieșit din colivie, gata să dărâme și baraca și a strigat după ei. Privindu-i mai atent cum veneau grăbiți spre noi, fețele lor îmi erau extrem de cunoscute. Erau cei 2 polițiști care mă anchetaseră la secție. Nu aveam niciun dubiu. Cu un reflex rapid, mi-am pus gluga pe cap pentru a nu fi recunoscut. Ăsta e individul? Întrebă unul dintre ei, punând mâinile pe mine. Nu, mergeți la sere. Vedeți că e acolo un podlogar din ăsta, găinar cum mi se mai zice, un șnapan. Nu am primit biletul, dar nici nu mai îndrăzneam să mai vizitez ceva. De pe aleile grădinii se vedea chiar bișnițarul care îmi dăduse bătăi de cap zilele trecute. Polițiștii l-au prins în mijlocul acțiunii și l-au încercuit imediat. Cum îi era obiceiul, agresa vizitatoriul cu cărțile de rugăciuni fără nicio jenă. Știindu-mă vulnerabil, am fugit din fața lor ca ariciul de vulpe. Am deschis la întâmplare ușa unei biserici unitariene din apropiere. Căutam să regăsesc liniștea pierdută. În interiorul bisericii, după cum se specifica la avizier, un cor făcea repetiție. Am crezut că nimerisem bine într-un moment dificil al zilei, până când un credincios care se ruga cu o sârdie în tocul ușii a țipat la mine. Închide-mă ușa aia odată! Gata, șeful! I-am răspuns nepotrivit și la repezeală, trăgând ușa după mine pe exterior. Doar teoretic m-am liniștit. Am intrat apoi într-o altă biserică, de data asta franciscană, în piața muzeului. Aici părea mai liniște decât în partea cealaltă sau era doar o impresie de moment. Am scos telefonul din buzunar pentru a rămâne cu o amintire. Jos! Strigă cineva. Cine? Eu? Am întrebat de parcă ar fi urmat să tragă cineva cu pușca. Nu tu, telefonul! Aaaa! Nu ai voie să faci poze, domnule! Pentru o clipă am avut sentimentul creștinilor care trăiesc cu teama de a fi omorâți în biserici de cei care o pângăresc. În țările civilizate din Occident, în Siria și Liban și în tot Orientul apropiat, mor oamenii vinovați mărturisindu-și credința. Martirii zilelor noastre de acolo vin. Religia lor nu e tolerată, ci persecutată, ca acum 2000 de ani când creștinii erau prigoniți. Calendarele vor fi și mai pline. Îmi adusesem aminte că șansele de îndeplinire a dorințelor încă nu s-au epuizat.
Și asta pentru că ardeleanul mi-a lăsat ieri un bilețel după ce mi oferise sfaturile neconcretizate. Uitasem de el, dar mi-am adus aminte brusc. Pe bilețelul mototolit scria o adresă. Plin de speranță, am plecat într-acolo. Suspansul creștea. Ce-ar fi putut să fie la această adresă misterioasă? Ajuns acolo, în fața mea se deschidea un magazin de haine. Nu înțelegeam. De fapt, după ce am intrat, toate standurile magazinului erau pline cu lenjerie intimă. M-a amuzase intenția sa și faptul că se gândise să-mi dea această idee năstrușnică. Nu se gândise rău ardeleanul, doar că prima dorință, de la pod, nu s-a îndeplinit, așa că adresa cu magazinul de lenjerie intimă era inutilă. Cel mai probabil, și dânsul a procedat la fel după ce își cunoscuse mândra. Nu înainte. Speram totuși să nu le fi dat aceeași adresă și prietenilor mei turiști ca să ajung să fac din nou o baie de mulțime neprogramată. Vorbeam singur pe stradă. Îmi analizam defectele cu voce tare. Ba chiar mă miram ce noutăți descopeream când îmi puneam întrebări retorice. Unii, crezând că așa ar dispărea stresul și tensiunile interioare, din perspectivă psihologică, și-au dat și ei drumul la vorbă pentru a se elibera. Alții se uitau la urechile mele, crezând că vorbeam la telefon prin cască, dar, neobservând nimic, treceau întrebător mai departe. O doamnă, spre vârsta a treia, îmi zise: Ia uite-l și pe ăsta, săracu, vorbește singur. Ce necazul avea? Uitându-mă mai atent spre dânsa, m-am oprit pentru că mă făcea curios ceea ce muncea. Doamna vindea cărți de anticariat chiar în piață. Stătea cu o pisică în brațe și comenta pe toți cei care treceau pe lângă dânsa. Nu era fericită. Se plângea și ea că are multe lipsuri. Unde te duci, maică, așa necăjit? E grea viața, nu-i așa? Întrebă ea mângâind pisica. Aș vrea și eu să știu încotro merg. Nu știu să spun cât de grea e, dar ușoară sigur nu e. Merge vânzarea? Merge prost. Nu mai citește lumea, mamă, e fudulă. Iar alea care cumpără cărți, crezi că le citesc? Le bagă pe foc ca să nu le înghețe unghiuțele de manechine. Nu mai bine stați liniștită acasă decât să vă faceți nervi aici? Îmi fac mai mulți nervi acasă, că n-am bărbat și n-am pe cine comenta. Nici eu nu am pe cine comenta acasă. M-am apropiat de dânsă și ne-am împrietenit pe loc. Amândoi comentatori de vocație, am luat slujba în mâini cu seriozitate și ne-am pus să-i comentăm împreună pe toți trecătorii. Tu l-ai, Doamne, ce le flutură la buric. Se miră doamna de fetele sumar îmbrăcate de pe stradă. Dacă sunt frumoase, completam eu. Da, dar unde e frumusețe multă, e și prostie multă. S-a apucat să scoată din geantă 2 calupuri de brânză topită și câțiva ardei grași. Ți-e foame? Mă întrebă miloasă. O leacă așa. Hai, moldovene, ia și în bucă. Bagă în pâine că ziua e lungă. Bun, tare! Apreciam amândoi mâncarea cu gurile pline. Eram flămânzi amândoi. Bagă, bagă! Eu mănânc mereu ardei. Făceam sandvișuri și înghițeam mai mult cocolașe, nu mai mestecam de foame ce mi era. După ce ne-am potolit foamea, zise: De 2 ore aștept după o cafea. Ați trimis pe cineva? O întreb eu și fiind gata să mă ofer. Trimisesem pe unul pe care îl văzusem pe aici, dar l-am auzit când îi spusese unui tovarăș de-a lui: O să se îngrașe cât un ardei gras. Nesimțitul! Am conchis grav. Mă duc eu să vă aduc? Stai aici ca să comentăm. Dânsa nu putea să comenteze altfel decât cu muzica radio de la casetofonul vechi pe fundal și neapărat ținând în brațe pisica pe care o mângâia și o alinta. Un domn elegant, cu costum verde închis, pantofi negri lăcuiți, cravată și pălărie albă și cu o geantă neagră de vinilin, s-a oprit în fața cărților. În timp ce se uita printre cărți, își mângâia un pic și barba albă pentru a lua decizia potrivită. Tanti Maricica, căci așa o chema, îi spuse pisicii pe un ton grăbit: Te-am iubit, m-ai murdărit. Dă-te jos acum că avem clienți. Spuse ea scuturându-se de părul pisicii de pe haina sa de mohair. Căutați ceva anume? Cercetez puțin piața dacă îmi permiteți. Zise el. Sigur. Aprobă tanti Maricica, ștergându-se la gură de ultimele firimituri cu mâneca de la pulover. Aveți părul alb și în cap și în barbă. Ați cărunțit, aveți necazuri? Cred că este ereditar. Se poate și vârsta să mă dea de gol.
Eu sunt așa de la necazuri. Adăugă ea și își puse mâinile pe părul grizonant. Deși încercam să o opresc din avântul luat în discuție, tot ea mă sfătuia să îl întreb și eu ceva. Nu îndrăzneam. Sunteți îmbrăcat bine? Are grijă soția de dumneavoastră? Și soția are partea ei de vină. Zâmbi domnul. Eu sunt singură. Se vede, nu? Declară ea, arătându-i hainele învechite de pe dânsa. Auziți? O fată de măritat pentru băiatul ăsta nu aveți? Îmi pusese mâna la gură înainte să pot scoate vreun sunet. Am fete, dar nu știu dacă sunt de măritat. Să le întreb. Zâmbia acesta pe sub mustăți. Domnul a plecat fără să cumpere vreo carte, eu mă înroșisem, iar tanti Maricica nu mai putea de bucurie că era pe cale să-mi găsească prietena. La scurt timp, un domn de 1,5 m înălțime, îmbrăcat ca un muncitor de schelă, aduse cafeaua. Așa repede a făcut cafeaua? Zise ironică tanti Maricica în timp ce își aprindea o țigară. Păi eu am insistat. Se scuză muncitorul. De 2 ore te aștept. Scrumul de țigară se oprea printre cărțile vechi, afumându-le. Eu vă cred. Spuse muncitorul și lăsă capul în pământ. Data viitoare îți dau bacșiș, de-aia faci așa, că nu ți-am dat nimic până acum. Cum? Eu? Se închina cu ambele mâini, plecând la treaba sa. Tanti Maricica a început să bea din cafeluță, în timp ce pe stradă treceau în valuri 10 de copii înșirați pentru vizite la muzee. Fetele admirau rochile de mireasă din vitrinele magazinelor, iar băieții tocmai se împrieteneau. Îmi fac o casă și o să fim vecini, da? Suna propunerea de viitor a unuia dintre copii. Apoi intră pe fir comentatoarea tanti Maricica. Iote la ei, mimozele astea mici se învață de acum cu shopping-ul. Ai văzut că se uită de acum la rochii de mireasă? Pune și tu ochii pe ele și așteaptă și tu să facă 18 ani și o iei de nevastă. M-a amuzat copios tanti Maricica cât îi ținusem de urât, mai ales că pe finalul întâlnirii avea de gând să-mi împrumute pisica pentru a mă scăpa de singurătate. I-am zis că am și eu una acasă. Când a auzit una ca asta, mi-a dat de înțeles că dânsa trăia de o viață cu pisicile și că nu ar fi trebuit să mă plâng. Totodată m-a încredințat că, dacă s-ar întâmpla să primească vreo veste de la domnul elegant, o să mă anunțe negreșit și m-a rugat să o invit la nuntă cu pisică cu tot. Mirosea a ploaie de toamnă. Aveam impresia că picura din cerul senin. Era o ploaie ușoară. Fiecare persoană prinsă cu treabă prin oraș se adăpostea pe unde putea, scuturându-se de picăturile reci care nu se îmbibau în haine. De aceea se numea ploaie ușoară și nu grea, pentru că picăturile reci ca gheața se prelingeau pe haine în loc să le străpungă. Câțiva tineri cu ghiozdanele în spate își dădeau întâlnire în localul La Pălărioși. Aici, toți își lăsau pălăriile într-un cuier special amenajat și scriau de zor pe mesele de servit. Pe alocuri se învăța pe rupte. Mi-am agățat și eu basca în cuierul de la intrare. M-a luat în primire un chelner. Bună ziua! Ne bucurăm că respectați cea mai importantă regulă a restaurantului nostru. Să știți că astăzi este o zi de învățat la noi. Nu vă putem servi decât cu o coală și un pix în cazul în care aveți ceva de notat. Totuși, avem și o ofertă pentru dumneavoastră. La 3 coli cumpărate, plătiți doar 2 și aveți un discount la pix. Dintr-o parte mi se părea cam fals. Sunteți student? Mă întrebă cu un zâmbet forțat. Turist. Ce frumos! Făcu o pauză uitându-se lung la mine, de parcă eram pe cale de dispariție sau poate că turiștii călcaseră rar pe la ei. Pentru turiști avem o gamă largă de produse, personalizate de la agende și până la... Iertați-mă că vă întrerup. Sunteți restaurant sau papetărie? V-am spus, astăzi se învață la noi. Deci nu se mănâncă. Nu se papă nimic la papetărie. Cu alte cuvinte, până mâine nu se mănâncă decât carte pe pâine. Adică aveți așa o plăcere din a auzi chiorăituri de stomac de la studenți. Iertați-mă, dar abia acum am aflat că maculatura e comestibilă împreună cu cănile și oalele de artizanat pe care le aveți expuse. Nu suferă nimeni de anemie? Știți, eu acum aveam poftă de o ciorbiță de perișoare cu smântânică și ardeiuți iute pe care le-aș fi savurat lângă o chiflă rumenită. Haț! Ca și cum aș fi mușcat din ceva în fața lor. Domnule, Mă atenționă un student. respectați-ne!
Vorbesc în numele tuturor. Chiar nu vă e rușine? Nu vedeți că aici chiar se învață? Să vă spun ceva șoptit? V-ați pus toți studenții în cap, pentru că și-au pierdut inspirația. Pam, pam! Privirile fioroase ale celorlalți se îndreptau spre mine. Întrebați-vă cum de și-au pierdut ei mințile! Am ridicat eu tonul arătând spre chelner. Vă rugăm să aveți un limbaj adecvat. Restaurantul nostru este în colaborare cu Universitatea Babeș-Bolyai pentru conferințele naționale, zilele academice clujene. Adăugă el pompos. Și ce-mi pasă mie? Scrie restaurant. Aștept un meniu. Am o altă propunere pentru noastră. Dacă vă grăbiți, în 30 de minute se închid porțile universității. Accesul e liber. Sesiunile au loc doar astăzi și, din ce știu eu, au și bucătărie. Auzind de bucătărie, mi-am luat basca și am tulit-o. Am intrat în universitate și am mers după miros până am ajuns la bucătărie. Nu vă supărați, aici se țin conferințele? În institut, da, dar nu în bucătărie. Am înțeles. Ce frumos miroase, am spus repede ca să ies din situația penibilă. Vă așteptăm la masă după conferință. Am intrat în sala de studii transilvanene cu gândul la mâncare. Amfiteatrul nu putea găzdui mai mult de 15 persoane. Academicienii luau pe rând cuvântul. Când am intrat eu, un domn profesor, un academician de aproximativ 80 de ani, a luat microfonul în mâini din șezut. Doar două lucruri vă spun. Vreau să fac o remarcă mai întâi și să vă spun că se folosește în mod greșit sintagma Mare Adunare Națională. Știm bine că acea convocare a fost pentru Marea Adunare Națională, iar hotărârea de la Alba Iulia a fost numele Adunării Naționale. Așadar, prin Marea Unire să se înțeleagă cele trei uniri și în niciun caz doar Unirea Transilvaniei. Iar referitor la lucrarea privind consulatul român de la Budapesta, în viitor poate n-ar strica să vedem opiniile sau rapoartele consulilor maghiari de la București, trimise către Ministerul de Externe austro-ungar. Și închei cu aprecierile mele pentru sprijinul Franței, nu numai pentru misiunea lui Mathias Berthelot, ci și pentru cartea Călătoriile ofițerilor francezi în Transilvania, apărută în anul 1919. Mă rezum doar la un citat. Unul dintre ofițeri scria, într-un raport către superiori: străbați Transilvania și peste tot români, țărani, intelectuali, muncitori, preoți, câmpuri care scandează: trăiască România mare! Aplauzele răsunau în sală. Tot domnul profesor, răspunzând întrebărilor, spunea că în timpul războiului doar Telegraful Român, care era un ziar bisericesc, a fost singura publicație care a apărut fără întrerupere. Cine deținea ziarul putea da câteodată peste câte o pagină albă, adică cenzurată. Pauză de masă. M-am ținut după președintele organizator până în sala de mese și l-am oprit. Puteți să-mi spuneți, vă rog, dacă și masa este publică sau doar conferința în sine? Bineînțeles, chiar ne bucurăm să vă avem ca oaspete. De câte îmi dau seama, sunteți singurul oaspete. Și eu mă bucur că am ajuns la dumneavoastră, am adăugat eu și apoi ne-am strâns mâinile. Gustați din toate. Să vă pun și un pahar de vin? Aproape toți terminaseră de mâncat, eu nu. Lumea intrase la celelalte conferințe, eu tot mâncam. Eu și domnul profesor. Din cauza bătrâneții, mânca anevoios. Mă simțeam ca la conferința de după conferință. Ce pilaf bun cu carne! Ce sticlă e aia pe masă? Bitter. Un doctorand mi-a adus odată o sticlă de băutură scumpă. Și când colo era doar o sticlă de bitter. Era o țuică cumplită. Și l-am pedepsit pe doctorand să se ducă să cumpere vermutul acela. Garone? Garone, da. Suneți cu gândul la Garone, domnul profesor. De 4 ani nu mai beau. Deloc? Se miră o doamnă care trăgea cu urechea. Total, nu că deloc. Ce v-ați cumințit? Râdea ironic aceeași doamnă. Da. O, bun băiat, știi cum se spune? Bun băiat păcat de fată. Păcat de amândoi. Completă domnul Stancu. Soacră mea așa îmi zice. Soacră, poamă acră. Continuă domnul profesor, râzând, amuzându-și pe ultima doamnă rămasă în bucătărie. Unde vă duceți dumneavoastră? Mă întrebă curios. Aici, la conferință.
Haide cu mine întâi până la lift. Îi sună telefonul. Alo? În clădirea institutului am mâncat foarte bine o friptură de orez. Era foame. No bine, pa! L-am luat de braț și am mers împreună pe jos, nu numai până la lift, pentru că, între timp, mă rugase să îl duc până acasă. Am pierdut celelalte conferințe. Timpul de ședere în Cluj se apropia de sfârșit. Chiar dacă gândul meu zbura spre următorul oraș, Timișoara, mai aveam timp să mai vizitez ceva. De obicei, unde era lume multă, acolo mă aflam și eu să casc ochii. Mai mulți oameni ieșeau dintr-o casă vorbind ungurește. Am bătut la o ușă cu clopoței și am intrat. După obișnuitul salut pe care l-am adresat, a urmat o serie de cuvinte ungurești descurajatoare, pentru că doamna care mi-a deschis ridicase tonul. Dumneaei credea nici mai mult, nici mai puțin că eram un cerșetor ambulant, cum de altfel avea parte zilnic de când fusese angajată la această casă. Prin urmare, avea obiceiul ca în fiecare zi să se încuie la locul de muncă pentru a nu fi perturbată de eventuali nerozi care ar fi profanat obiectele de valoare din interior. După ce înțelesese într-un final, după gesturile mele năuce, că sunt un simplu vizitator, și-a turnat cenușă în cap și mi-a făcut un rezumat în românește cu istoria casei memoriale. Îmi mărturisea că mai dădea buzna câte un cetățean care nici nu știa unde intra. Unii pentru a vinde pahare, alții pentru a cere donații pentru copii. Emche, pe numele său Gheorghios Mani Albert Emlecaz, s-a născut în 1922 și a absolvit Academia de Arte din Cluj-Napoca. A fost profesor de clarinet la liceul de muzică, însă pasiunea soției sale, aceea de a picta, avea să devină și pasiunea sa. Renunțând la predat și îmbrățișând desenul, și-a dat seama că se putea exprima mult mai ușor prin picturi. În timpul vieții a achiziționat un pian valoros care și-a arătat faima prin faptul că unul dintre cei mai renumiți pianiști ai secolului trecut, Sviatoslav Richter, își lăsase amprenta pe clapele sale într-un concert extraordinar din anul 1965. Marele pianist alesese acest pian în defavoarea pianului filarmonicii. A lăsat moștenire a 170 de tablouri, ele aflându-se în toată lumea. Moartea sa tragică, prin spânzurare, a lăsat fără cuvinte întreaga suflare clujeană. A lăsat Casa Societății Culturale Maghiare din Transilvania prin testament, cu ocazia de a se face o casă memorială. Astfel că, din anul 1993, aceasta a devenit și un mic centru cultural în care se organizează diferite evenimente artistice, cuprinzând concerte, expoziții, lansări de carte, conferințe tematice, dar și programe pentru copii. Impresionant rămâne mobilierul cu vechime de 100 de ani, pictat în stilul ținutului Călatei, o regiune situată între Cluj și Huedin. Predasem cheile de dimineață proprietarului. Aș mai fi avut 2 obiective înainte să-mi iau rămas bun de la Cluj: să mă aprovizionez cu mâncare și să-mi hrănesc sufletul cu rugăciune. Nevoia de foame spirituală m-a ajutat să merg cu bine spre următoarea destinație. Clujul nu-mi făcuse o impresie prea plăcută cu privire la servirea mesei. Am evitat restaurantele de tip arhaic și m-am axat pe cele luxoase. Ce aveți la meniu?" am întrebat un ospătar. Avem tot ce vă poftește inima. Inima mea poftește o tocăniță de legume cu o ceafă de porc. Nu avem. Păi spuneați că aveți de toate. Avem mâncăruri mai sofisticate, ca de exemplu crabi asezonați cu Mâncare mai românească nu aveți? bulz ardelenesc, gulaș sau varza la Cluj. Sună bine. Și cum se procedează? Se poate mânca și aici sau se pune doar la pachet? Sincer să vă spun, rare ori punem la pachet, deoarece clienții noștri, după ce iau masa în restaurant, nu mai comandă nimic pentru acasă. Cu alte cuvinte, te saturi. Dacă mâncați aici, rămâneți sătul și acasă. Am înțeles. Dar cât se mănâncă aici de obicei? Fiecare mănâncă atât cât vrea și cât poate contra unei sume fixe de bani. Interesant. Concursuri organizați? Ce fel de concursuri? Culinare. Adică, Cine termină primul din farfurie primește un cadou. credeți că ați câștiga? La cât de flământ sunt! Mi-am dat singur concursul la masă până am terminat tot din farfurie. Cu gânduri bune m-am îndreptat spre trenul de noapte, luându-mi rămas bun de la orașul cu schele, care astăzi era mai puțin plăcut ochiului decât mâine, dar era mai frumos decât ieri.
iar în ziua următoare ar fi fost gata de sărbătoare. Urma să primească flacăra olimpică pentru a fi noua capitală culturală europeană.